bune. Dacă e nevoie dau și nume. Proștii mă enervează la culme și mă amuză când îi văd în spume. Am o armă și o folosesc. Poți fugi, dar tot te nimeresc. Confecționez gloanțele din text și se pare că nu mă opresc. Am tovarăși, doar băieți cu minți. Tu ai băieți, dar știu că minți. Ai mei n-au fost crescuți de părinți. Ia-o cum vrei, vezi ce spui că rămâi fără dinți. Ăștia sei, nu mă crezi, pot să dovedesc. Te invit să vezi cum trăiesc și pariu pot să te mulțumesc. Nu cunosc, nu vorbesc. Dacă mă întâlnești pe stradă să știi, mă simt bine în pielea mea zi de zi. Crezi pe zi ce trece satinorii și nimeni nu mă poate opri. În caz că nu știai, acum știi. În caz că nu știai, acum știi. La capitolul promo-duc lipsă, blogării știu că le aduc eclipsă. Scriu căcaturi de mine și cică, dar când mă văd n-au nimic să-mi zică. Beau 10 beri și prin tupeu, dacă n-ai nimic de spus am eu. Și probabil că nu par cu școală când te prind eu la înghesuială. Totuși niciodată nu m-am plâns.